Bună, sunt Alina Lungu, sunt ciocolatier la Luado Chocolate și vă invit să-mi fiți alături la Baking Show. Astăzi vom pregăti împreună discuri asortate cu fructe și cu alune. Haideți! Arta Albă și Baking Show prezintă. Bun venit la emisiunea din care înveți cum să prepari rețete ca un maestru. Maestrii Artei Albe te invită la Baking Show. Acum vom pregăti discurile cu fructe asortate. Aceste discuri pot fi făcute cu ciocolată albă sau ciocolată cu lapte sau cea neagră, chiar și cu ruby. Iar pe ele vom pune fistic, alună, stafide și caise, dar dumneavoastră vă puteți alege combinația în funcție de preferințe. Haideți să începem! Rețeta de astăzi este oferită de brandul Decora. Începem rețeta cu discurile asortate de ciocolată. Avem nevoie de o matriță sub formă de discuri. Avem nevoie de ciocolată temperată. Eu aici am ciocolata la 45 de grade și o voi tempera pe marmură. O să las bolul deoparte și o să începem să o mișcăm. Noi ce temperăm? Noi temperăm de fapt untul de cacao din interior, da? Ciocolata veritabilă, ciocolata de calitate, nu are altă grăsime în afară de untul de cacao. Pentru că ciocolata cu lapte, de exemplu, în acest caz, are și zahăr, are și cacao, lapte praf, da? Dar doar untul de cacao ne dă acest luciu pe care îl căutăm, da? Și deci în momentul în care e temperată este frumoasă și este catifelată. Se și desprinde din formă și putem lucra cu ea. Știu că pare un proces mai greoi și cel puțin temperarea pe marmură este puțin mai dificilă, dar vă puteți alege orice metodă, eu o să prezint mai multe. Puteți să încercați și temperarea la cuptorul cu microunde, puteți să încercați și temperarea prin metoda altoirii, da? Prin adăugarea de caleți în bolul de ciocolată. Ok, ciocolata începe să se răcească, deja putem observa bulele de aer din interior. Deja o simt și eu la spatulă că devine mult mai densă, da? Și asta este un lucru foarte important atunci când vă alegeți ciocolata. Și când vă apucați de un produs, trebuie să știți exact ce tip de fluiditate are, da? Aceasta este o ciocolată cu fluiditate 3, adică este o fluiditate medie. Eu prefer să lucrez cu ea, dar puteți să lucrați și cu cea cu fluiditate mai mare. O să vă ajute atunci când turnați în matrițe. E mai ușor de lucrat cu ea. Să curățăm marmura și după aceea vom lua un test. În momentul în care luăm acest test, ar trebui pe spatula noastră să se întărească ciocolata undeva într-un minut, 2 minuțele, cam așa. Au trecut cele 2 minute, ciocolata noastră este temperată, deci ne putem apuca de lucru. Între timp am pregătit ciocolata în poș și avem ingredientele aici. Puteți să vă faceți mixul pe care îl doriți, care vă este pe plac. Să știți că această rețetă este o rețetă clasică franțuzească. Ei folosesc de obicei stafide, smochine, fistic și alună, dar noi putem să avem aici portocale liofilizată, căpșuni liofilizate, caju, papaya, caise. E un desert sănătos și care se face repede și nu conține atât de mult zahăr. Puteți să faceți această turnare și pe un silicon sau pe o foaie de copt. Nu trebuie neapărat să aveți matrița pe care eu o folosesc. Mie îmi place mai mult așa pentru că are o formă mult mai stabilă și mai regulată și arată mult mai bine ca produs final. O vibrez și începem decorarea. O să pun alune. Portocală liofilizată. Gustul acesta citric merge foarte bine în combinație cu ciocolata cu lapte, care este destul de dulce. Adăugăm niște merișoare. Sunt niște merișoare confiate în suc de mere. Trebuie să vă grăbiți pentru că ciocolata
se întărește și dacă acest proces durează prea mult, s-ar putea la final să vi se desprindă fructele. În general, când lucrăm cu ciocolata, mai ales dacă nu avem o mașină care temperează automat și facem această temperare pe marmură, și ce v-am spus, este foarte important să țineți cont și de mediul în care lucrați, da? Pentru că noi aici avem un mediu controlat, undeva 21 de grade, dar acasă s-ar putea să fie mai cald sau s-ar putea să pregătiți acest desert poate în timpul verii, da? Și dacă avem și o umiditate mai ridicată, s-ar putea să ne afecteze puțin aspectul produsului final. În general, acest produs se face în Franța în timpul iernii de Crăciun. Dar noi îl facem și la noi în ciocolătărie pe tot parcursul anului. În momentul în care terminăm de adăugat fructele, vom pune matrița la frigider timp de 20 de minute, iar noi ne revedem curând. Această emisiune vă este oferită de brandul italian Decora, un nume de referință în lumea patiseriei și cofetăriei. Decora oferă o gamă complexă de ustensile, accesorii și decorațiuni premium create pentru a simplifica procesul de preparare și a transforma fiecare desert într-o capodoperă. Fie că ești profesionist sau amator pasionat, descoperă produsele Decora în magazinul Cofetarul Isteț și lasă-ți imaginația să creeze deserturi spectaculoase. Bun, cât timp avem matrița cu ciocolată, cu discurile cu ciocolată cu lapte la frigider, am schimbat ciocolata. Aici am ciocolata albă topită la 45 de grade și vom încerca o altă metodă de temperare. Temperatura cu care încep va fi de acum 43-44 de grade, puteți să mergeți până în 45 de grade și adăugăm caleți. Da? Este metoda prin care noi spunem că altoim ciocolata din interior. Practic aici am o ciocolată întărită cu cristale beta stabile pe care le adaug. Nu puneți o cantitate foarte mare de la început, da? Începeți cu 10% din cantitatea pe care o aveți în bol și amestecați, da? Amestecăm, deja putem observa că aleții aceștia deja s-au topit, da? Mai am puțin din ei. Aveam la un moment dat o glumă și spuneam că ciocolata seamănă foarte mult cu o femeie pentru că trebuie temperată și trebuie să avem ochi pentru ea și să-i dăm timp. Avem deja 34,7. Noi urmărim să ajungem la o temperatură de 29 de grade. În cazul în care devine prea groasă și ajungeți la o temperatură de 29 de grade și rămân aceste bucățele în interior, puteți să vă ajutați de un pistol cu aer cald și să topiți. Eu o să iau testul. Ok, avem ciocolata temperată, avem și testul aici și începem turnarea discurilor. Aici o să folosesc puțin alte fructe, pentru că ciocolata albă este de obicei preferată de cei mici. O să pun căpșuni, merișor, caise, niște fructe mai ușoare. Nu uităm de vibrare, da? Să o batem puțin să iasă bulele de aer din interior. Ok. Nu știu dacă ați lucrat vreodată cu fructe de genul acesta. Sunt fructe deshidratate, da? Care nu conțin deloc apă. Arată și foarte bine, își păstrează și culoarea și gustul. Și ne ajută foarte mult în ciocolată pentru că, nu știu dacă știți, dar cel mai mare inamic al ciocolatei, tocmai din cauza că grăsimea din interiorul ciocolatei nu se combină foarte bine cu apa, ar fi bine să evitați să intre în contact cu, nu știu, cu un fruct proaspăt. Ok, punem și merișoarele, ne grăbim puțin.
O să pun și câteva bucățele de papaya. Partea frumoasă la ciocolată este că ne putem juca cu ea și putem face o mulțime de combinații. Finalizăm imediat și le vom pune la frigider timp de câteva minute pentru a se întări. Ok, trecem la următorul pas. Facem discurile cu ciocolată neagră. Ne vom folosi de data aceasta de ciocolată neagră temperată din mașină. O să încălzesc matrița și apoi o să le decorez. Ciocolata neagră nu conține lapte praf, deci este potrivită și pentru persoanele vegane, pentru perioada postului, pentru persoanele care au intoleranță la lactoză. Eu o să aleg acum mai multe nuci și o să evit fructele cu un conținut mai mare de zahăr. Alegem un fistic. O să continui cu cajul și la final vom adăuga căpșuna. Să-i dăm puțină culoare. Bun, am terminat. Lăsăm matrița 20 de minute la frigider și o putem după aceea scoate. Aceasta a fost rețeta de discuri asortate. Vă îndemn să lucrați cu ciocolata, chiar dacă pare mai greu, să experimentați cu ea și vă aștept în episodul următor. Abonează-te la canalul nostru și rămâi pe recepție pentru o nouă întâlnire cu maestrii artei albe la Baking Show.